fără caz, i-ați pus și lui Moșiu. Stați aici, Da, moșule. Ai, mulțumesc, măi, ce produs frumos aveți și copii frumoși. Oi, moșule, moș. Ce mai fac? Nea, ca cum ești vorbăreț. Da, vreau. Gata? Mătălea numesc. Pe mine și brodul. Tare frumos este. Mulțumim de așa copii, ele toate jucării. Mulțumim de așa copii, ele toate jucării. Și urează tuturor fericire și mult spor. Și urează tuturor fericire și mult spor. Moș Crăciun, Moș Crăciun, te-am văzut aseară pe drum. Te uitai, parcă ai alege, căutai în măr, moșnege. Și mi-a făcut bine teamă, că n-ai să mă bagi în seamă. Moș Crăciun, Moș Crăciun, tu ești tare, tare bun. E adevărat ce v-a zis doamna Moșu, vă bagă în seamă, cum să nu? Voi sunteți copiii Moșiului, nu? Da! Ia spuneți-mi voi, Moșului, la ce grădiniță învățați? Nu știe nimeni? O, e adevărat, vezi că mult știți, Moșul știe, la grădinița Furnicuța. Așa? Așa, ia să le spun o întrebare de baraj părinților și bunele dacă știe câți ani are Moșu? Cât? Nu așa, mult! E puțin? Nu știe nimeni? 50 de ani. Păi noi și-am întâmplat 3000, dar nu știți câți ani avem Moșu? Vă spune Moșu, fiți atenți. Moșu are 2010 ani! Bine, Moșu! S-a strâmbat un pastorul, dar... Tati, ne bucurăm să te văd. Și eu... Un robot pe care trebuie să mai mult robot. Mai dragă Moșului, el a fost aici, Moșul, în guriță. Să vă anunț că aceste daruri pentru copii au fost sponsorizate de primăria orașului Zărnești, de către primarul Dorel Brălădean. Haideți să luăm acest! Poate la nu mai avem ani de criză. Dar nu e așa că ai văzut copii care au fost la întrebare, moșule? Am și am văzut și eu. Sunt Uite, sunt chiar la în dreapta mea pe undeva. Aha. Nu sunt doi frățiori? Ba da. Ba da. Dar zice mâna O fată și un băiat. Trebuie să ridici ei mânuța sus. Să recunoască. Să recunoască. Amelia. Da, da. Da, Amelia recunosc. Avem o fetiță care... Sunt aproape moșilor. Fetița. Fetița, dar băieții... Care au plâns? Voi amândoi, așa? De ce? Tia! Că vine moșul? Nu l-au cântat, au zis de tare. Oh, nu-i nimic. Foarte bine. Moșul e iată. Iată, foarte bine. Ne-am iertat și noi. Înainte de a împărți darurile, țin să vă urez la mulți ani, sănătate, un nou an fericit și să ne întâlnim și la anul
2012. Buzunarele pline. Doamna educatoare, să ne cânte ceva aici cu copilașii. Ne mai cântați că uitați premiul, stă aici în foc. Cântează, vedem. O să cântăm O colindă, ceva. O colindă cântăm o să. Am plecat să colinda. Am plecat să colindăm, dăm, dăm, cerem, dar boierii nu tacă, dăm, dăm, cerem, dar boierii nu tacă, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem. Au plecat la vânătoare, dăm, dăm, cerem, să bune de căprioare, dăm, dăm, cerem, să bune de căprioare, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem. Căprioare n-a vânat, dăm, dăm, cerem, și-a vânat cum e curaj, dăm, dăm, cerem, și-a vânat cum e curaj, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem, să facă din rana lui, dăm, dăm, cerem, benul frumos Domnului, dăm, dăm, cerem, benul frumos Domnului, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem, dăm, dăm, cerem. Bravo, bravo copilași, bravo. Acum pe mine. Putem pe doamna aici, lângă moșii, ca să facă cadourile, da? Moșii bătrâni nu prea vede.